Numărul infecțiilor respiratorii a fost săptămâna trecută la nivel județean considerabil mai scăzut față de acea săptămână anului trecut. Totodată, oamenii ascund cazurile de gripă în această perioadă de teama de a nu fi confundate cu infecțiile cu COVID-19. Numărul total de cazuri de infecții respiratorii a fost în săptămâna 8-14 februarie la nivelul județului Mehedinți, de 479, mult mai puține îmbolnăviri față de aceeași săptămână anului trecut, unde se înregistrau 1731 de cazuri de gripă. În săptămâna 8-14 februarie la nivelul județului au fost înregistrate 479 de cazuri de infecții respiratorii acute. Până în prezent au fost administrate 41.130 de doze de vaccin anticripal, după cum urmează 1451 doze la personal medical, 365 doze la copii cu vârste între 6 luni și 3 ani, 363 doze la persoane rezidente în instituții de ocrotire socială și 38.951 doze de vaccin anticripal au fost administrate la persoanele cu afecțiuni cronice și persoane cu vârsta peste 65 de ani. Totodată, activitățile spitalelor sau a medicilor de familie în ceea ce privește cazurile de gripă au fost reduse. Oamenii evită să se mai adreseze cadrelor medicale cu astfel de situații de teama de a nu fi asociați cu SARS-CoV-2. Vă referiți la faptul că în ce măsură adresabilitatea la medicul de familie pentru virozele obișnuite s-a diminuat. Da, s-a diminuat, dar și aici este o chestie care, adică mai puțin oameni se adresează medicul familie pentru viroze. Aici o discuție care este în contextul actual cu coronaviroza, are niște conotații. Întâi și întâi că lumea evită să se ducă la medic, nu cumva expresia lor să fie trecuți de COVID. Bun, și atunci evită să ducă astfel în situații de viroze banale, altădată să adresau mult mai rapid, mult mai medicul de familie. Acum ezită. Altădată medicii nu primesc astfel de pacienți pentru că sunt suspicionați că ar putea să aibă COVID și atunci se face medicină prin telefon și discutăm și îndrumăm să facă întâi testul de coronavirus și pe urmă să continuăm consultația în funcție de noua realitate și așa mai departe. Adică este o situație atipică și care nu poate fi cuantificată foarte, foarte clar, nu poți să fii foarte sigur în răspunsuri. Cei mai mulți oameni evită în această perioadă mersul la medic și preferă să se trateze la domiciliu.